Vezi cum am pus? Am dat. Se vede și bicep? Da, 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 foarte bine. Vei tare, bărbate. Salut! Mamă, bă, ce bine arată ăsta să-mi fac. Fac sport, nu-s agresiv deloc, că vă suport, boi ca în top. Dau reg la cameră, vă învăț ce pot un nou vlog. Mergem la sală, mâncăm sănătos, salami e casă și ce iubesc nu se poate, dar l-am întors că fac vlog. Ce faceți, băi, leilor? Pentru vlogul de astăzi v-am pregătit un episod în care vă voi arăta execuția corectă a celor mai comune exerciții de pe partea de push. Mai exact, piept, umăr frontal, umăr median și triceps. Așa că, haideți să-i dăm drum. Pentru primul exercițiu vom avea împins cu bara din plan orizontal. Vom ține cont de următoarele aspecte. Tălpile sunt lipite de podea, fundul este lipit de bancă, lombarul este arcuit, vom avea și retracția omoplaților, mai exact umerii sunt duși în spate, încheietura mâinii pe durata exercițiului este dreaptă, mai exact încheietura nu este lăsată pe spate, bara este lăsată până la o distanță, hai să spunem de 2-3 degete față de piept. Bineînțeles, mișcarea trebuie să fie controlată pe întreaga durată a execuției. Pentru al doilea exercițiu de la piept, avem împinsul cu ganterele din plan înclinat. În proporții destul de mari se aplică aceleași aspecte ca și la împinsul din orizontal. În schimb, aici mai apar mici ajustări și anume coatele trebuie să fie ușor orientate spre exterior, hai să spunem la un unghi de 30-45 de grade, cam pe acolo. De menționat este faptul că spătarul băncii este ajustat la un unghi de 45 de grade, iar spătarul împreună cu scaunul trebuie să formeze un unghi de 90 de grade. Pentru al treilea exercițiu avem fluturările pe plan orizontal cu ganterele. Din punct de vedere al posturii, se aplică aceleași reguli precum la împinsul la piept. Ei bine, ce se schimbă aici este faptul că brațul este ușor flexat, iar cursa, sau mai bine zis range of motion, este făcută de 90 de grade. Pentru fluturările la scripete, da, acesta este al patrulea exercițiu ales, unde am sesizat că sunt foarte multe greșeli din punct de vedere al posturii. Ne alegem piciorul pe care avem stabilitatea mai bună, lombarul este ușor arcuit, umerii sunt trași înapoi în spate, se aplică aceleași reguli ca la fluturările cu ganterele la bancă, mai exact, brațul este ușor flexat și cursa de 90 de grade. Trecem la umeri. Primul exercițiu de la umeri este împinsul cu ganterele. Din punct de vedere al posturii, se aplică aceleași reguli ca și la împinsul cu ganterele la planul înclinat la piept. Din punct de vedere al unghiului, hai să spunem al coatelor, cum sunt ținute, de la piept la cot, ideea e să am undeva un unghi de 60 de grade spre 70. Cât despre bancă, ei bine, aici spătarul trebuie să fie orientat la un unghi de, hai să spunem, 75 de grade, urmând ca scaunul împreună cu spătarul băncii să formeze exact ca și la împinsul cu ganterele la piept, un unghi de 90 de grade. Al doilea exercițiu este ridicările laterale cu ganterele. Mai exact aici trebuie să ținem cont de faptul că tălpile sunt depărtate la nivelul umerilor, spatele este drept, brațul este ușor flexat, trebuie să ținem cont că pe întreaga durată a execuției brațul nu depășește nivelul antebrațului, iar cursa este de 90 de grade. Următorul exercițiu de la umeri este ridicările frontale cu ganterele. Se aplică primele două puncte de la ridicările laterale cu ganterele, mai exact, tălpile sunt depărtate la nivelul umerilor, iar spatele este drept, umerii sunt ușor trași pe spate, iar punctul de contracție maximală
este undeva la, hai să spunem, 100 de grade în momentul în care eu am venit cu brațul în față. Acum să trecem la triceps. Din punct de vedere al posturii, se aplică exact aceleași reguli ca și la împinsul cu bara pe plan orizontal la piept. De menționat faptul că distanța dintre cele două mâini este undeva de 2-3 palme lungime, iar coatele coboară pe lângă corp. La următorul exercițiu de la triceps avem extensiile cu gantera deasupra capului. Aici avem tălpile lipite de podea, lombarul este ușor arcuit. În cazul de față eu am luat, pentru a arăta acest exemplu de execuție corectă, banca scot. Deci avem spatele lipit de spătarul băncii scot. Coatele sunt orientate spre exterior. Ei bine, aici avem un unghi de 30-45 de grade ale coatelor. Pe durata execuției, între antebraț și palmă, trebuie să avem o linie dreaptă. Următorul exercițiu este extensiile cu bara cu priză în pronație la scripete. Tălpile sunt lipite de sol. Trebuie luată o ușoară distanță depărtată față de scripete. Poziția trenului superior este puțin aplecată în față. Umerii trebuie trași în spate, iar coatele trebuie ținute pe lângă corp și acestea rămân totodată în acea poziție pe întreaga durată a execuției. Al patrulea exercițiu este extensiile cu sfoara la scripete. La extensiile cu sfoara pentru triceps, ca și o mică diferență față de cele cu bara din priză cu pronație, e faptul că la extensiile cu sfoara îți lucrează capul lung, pe când la extensiile cu bara îți lucrează capul median al tricepsului. Totodată e de menționat faptul că postura de lucru este aceeași ca și la extensiile cu bara. Sper că acest videoclip vă va ajuta. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube în cazul în care încă nu ați făcut-o. Bineînțeles, un share m-ar ajuta enorm de mult. Acum nu contează pe ce rețea de socializare. Important este să fie share. Dacă aveți întrebări în urma acestui clip, nu uitați să mi le adresați la rubrica de comentarii. Eu vă urez o seară cu pui, pentru că Boica is out.